creativ, unde facem o grămadă de lucruri, la evenimente, la filmări, concepte de campanii și așa mai departe. Îmi place fiecare punct de vieță și îmi place această combinație reușită. Mă ajută să fiu mereu cu picioare, să nu mă plictisesc, să nu cad atunci când am deci toți avem și momente grele în viață. Ori, cum am responsabilitățile de obligă să ții inspirat. Vreau să te uiți în oglindă, să arăți civilizat în fața oamenilor, să-ți ții la gândire atunci când ele există și să-ți continui cu demnitate, să trăiești frumos și bine. Digi24 FM. Viitoarea primădoamna Americii va fi diferită în cel de-al doilea mandat al lui Trump, scrie BBC. Jurnaliștii anticipează o nouă abordare din partea Melania Trump, care în primul mandat la Casa Albă a avut o prezență discretă. De ce ar putea fi diferită acum, ne spune colegul Ina Vasile. Bun găsit, totul a plecat de la faptul că Melania Trump s-a adresat americanilor pe rețelele sociale imediat după ce Donald Trump a câștigat alegerile. A fost un mesaj scurt, dar suficient pentru ca BBC să scrie că Melania ar putea fi de data aceasta mai asumată în rolul de primă doamnă a Americii. În primul mandat de președinte al lui Donald Trump, Melania a fost inițial absentă de la Casa Albă și a preferat să rămână în New York cu fiul cel mic. Sabou a încercat să o ia tare pe FCSB. Puștul de doar 16 ani, Alexandru Bota, l-a încercat pe Târnovanu, care a avut noi emoții la șutul lui Tiam. A urmat o nouă tentativă a lui Bota departe de țintă, iar golul a venit în poarta cealaltă. Borligea a înscris ca un atacant de clasă și a confirmat convocarea sa la echipa națională. Atacantul campioanei a mai lovit odată și în startul reprisei secunde. A transformat în gol pasa de la Miculescu și a majorat avantajul oamenilor lui Haralambos. Ardelenii nu au renunțat și l-au testat din nou pe Târnovanu. Tiam nu a reușit nici el să-l păcălească pe golkeeperul celor de la FCSB, care și-au creat singuri probleme. Șut a luat roșu cu 20 de minute înainte de final. Gazdele au profitat doar parțial. Lănuță a redus din handicap, însă Clujul nu a putut face mai mult și s-a terminat cu Cluj FCSB 1-2.
o execuție de finețe. Bruno Fernandes îl evită pe Garnacho, până la urmă îi pasează acestuia Garnacho, șutează gol! Chelsea și Arsenal s-au anulat reciproc în derbiul etapei a 11-a din Premier League. Primele ocazii de pe Stamford Bridge au fost irosite de gazde. Cole Palmer și Malo Gusto au căutat deschiderea scorului, apoi au încercat și tunarii să își creeze șanse de gol. Gabriel Martinelli a ratat în prima parte, dar a înscris după pauză. Odegaard atacă în continuare Arsenal, balon săltat, nu se ridică falul de la margine, Toate punctele. Cristina Neagu, accidentată, a urmărit din tribune o primă repriză bună făcută de CSM. Tigroicele au condus cu 7-4 și cu 16-15 la pauză. În partea secundă, Ferencvaros a profitat de dubla eliminare din tabăra campioanei României și s-a desprins la 23-20. Hele Thompson a reușit de pe margine să schimbe fața jocului. Ferencvaros s-a impus cu 28-26 și a sărbătorit prima victorie din istorie pe terenul lui CSM. I think we deserve to win a point. I think the players, they fight and they did a good job, but at the end we lost the two. E vorba și de oboseală, probabil noi n-am avut atât de multe schimburi, consider, iar fetele de la Ferencvaros au avut mai multe variante de schimb și cred că au venit mai proaspete de pe bancă. CSM își poate lua revanșa în Ungaria în primul meci din returul duelurilor din grupă, duminica viitoare la DigiSport. Digi24 FM. Ascultați Digistoria. 11 noiembrie 1918, sfârșitul Marelui Război. La 11-a zi a celei de-a 11-a lunii a anului 1918, la ora 11, s-a terminat Marele Război sau Primul Război Mondial, cum îl știm noi. După 4 ani era liniște pe front. Germania și puterile Antantei semnaseră armistițiul cu 6 ore înainte într-un vagon de tren în pădurea Compiègne. 3000 de soldați mor între semnarea și încetarea luptelor. Ultimul militar care moare în Marele Război este Henry Gunter, un american de 23 de ani. O mitralieră germană l-a ucis la ora 10:59 într-un sat din nordul Franței. 11 noiembrie 1930, frigiderul lui Einstein. Albert Einstein și Leo Szilard au primit un brevet în Statele Unite pentru un frigider fără piese mișcătoare. Aparatul are nevoie doar de o sursă de căldură ca vagonul care era în urcare în mijlocul unui tunel. Curentul de aer din tunel a intensificat flăcările. 153 de oameni din vagonul care urca au murit. Alte 2 victime au fost în vagonul care cobora prins și el în tunel. Au fost doar 12 supraviețuitori, turiști care au spart un geam din spatele trenului și au coborât prin tunel. Este cel mai grav accident de funicular din istoria lumii. Ați ascultat Digistoria. Asculți Radio Digi24 FM. Informația la putere. Un profesor de științe politice, iar studenților mei, care ar putea fi viitor parlamentari, ministri, prim-ministri sau președinții acestei țări, indiferent dacă vor alege sau nu acest drum, le explic cât de important este dezbaterea. Scena deschisă, o emisiune Digi24. Unul dintre cei mai buni comedianți din România, Sorin Cârcălac. Am pe pauză despre această piață de stand-up. Da. Știi, și chiar mă gândeam puțin mai devreme dacă tu îți adaptezi cumva programul în funcție de publicul pe care îl ai. Nu știu, te duci acolo cu un număr de momente pe care îl adaptezi, scurtezi sau modifici în funcție de reacția pe care o au cei din față. Nu. Comedianții care vor să facă comedie, cred că zic cam ce vor ei să zică. Acum că felul în care aleg să zică nu este compatibil cu oamenii care ascultă, asta se poate întâmpla. Dar piața de stand-up din România a fost că adică stand-up a pătruns în păturile societății într-un mod foarte asimetric. Prima oară, după aia, după publicul ăla, au început să fie oamenii de sac distribuit în păturile și în orașele mai mici, dacă au niște spectacole de tot la un moment dat, care erau pline în 2009
profesori, funcționari, cumva elita orașului. În 2011-2012 a fost o puternică emigrare a românilor peste hotare către Anglia și zona aia. Și păturile studenților au fost penetrate pe rând. E o întreagă Acum istorie acum, Da. din ce văd eu că îmi spui. Da. Și tu ai trecut cumva prin toate multele etape. Da. Cum ar fi, ai pornit de jos, de la o prezentare. Dar, cumva, la un preț mic a biletului, oamenii au dispus să vadă orice. Acum este altfel de greu. S-au zis atât de multe lucruri că nivelul de comedie poate să fie un pic mai sus decât îl făceam. Pentru că s-au zis prea multe. Te raportezi la altceva. Noi când ne-am apucat de stand-up în limba română, nici măcar nu era stand-up-ul pe care îl știm noi acum în limba română. Erau niște monologuri, erau niște forme incipite. Digi24 FM. Mesaj de interes public. Asculți cu interes. Îi vorbești și tu deschis. Chiar și atunci când îți vine greu. Asta înseamnă să pui o bază sigură pentru echilibrul emoțional al copilului tău. Oferă-i siguranța emoțională să se exprime cu încredere. O campanie a Guvernului României și UNICEF. Mesaj de interes public. Se adaptează noi realități strategice. În fiecare secundă. Europa se solidarizează pentru o cauză nobilă. Focus Europa. Clarifică programul tău. Evoluția. Bună dimineața, urmăriți Digi Matinal. Este deja ora 7, doamnelor, domnilor. Noi suntem Anca și Cătălin și vă prezentăm titlurile. Accidentul din Suceava, în care au murit 5 oameni, ar fi fost provocat intenționat de unul dintre șoferi. Tatăl celor 3 copii ar fi vrut să se răzbune după ce soția sa a plecat la muncă în Germania. Peisaj autentic de iarnă în stațiunile de la Munte Ninge și s-a depus un strat consistent de zăpadă. Drumarii au scos utilajele de dezăpezire, iar circulația pe Transalpina se închide de astăzi. Donald Trump începe să-și facă echipa cu care se va instala la Casa Albă după câștigarea alegerilor prezidențiale. Pe lista celor care ar putea face parte din noul cabinet figurează și numele lui Elon Musk. Sud-estul țării este sub cod galben de vânt, ploi, lapoviță și ninsori. În zonele montane se va depune un nou strat consistent de zăpadă. Iar temperaturile vor fi mai scăzute decât în mod normal. Primim mai multe date de la meteorologul ANM. Mihai Cușchiu este în direct cu noi. Bună dimineața, mulțumim că sunteți cu noi. Cât de mult vor scădea temperaturile? Bună dimineața, bine v-am găsit. Într-adevăr, temperaturile au scăzut prin Transilvania, mai ales în această noapte, temperaturile minus 6, minus 7 grade. Însă important a fost, într-adevăr, evoluția sub aspectul precipitațiilor, precipitații care s-au extins în ultimele 24 de ore pe partea de sud și de sud-est a țării. Am avut chiar cantități de peste 30-35 de litri pe metru pătrat în județul Constanța și, într-adevăr, în mici Lapoviță și Ninsoare, pentru că temperaturile chiar mai scad. Dacă astăzi temperaturile se vor situa în general între 5 și 11 grade, mâine așteptăm temperaturi maxime de numai 2-3 grade prin zona subcarpatică din partea de sud, de ale Olteniei, Munteniei și 11 grade pe zona litorală. O vreme așadar mai rece față de normal în această perioadă, temperaturi scăzute, temperaturile ziua destul de coborâte, cele din Livorno și în capitală, unde așteptăm cel mult 7 grade în termometre, dimineața 1-2 grade, ploaie și în capitală, iar mâine dimineață sau marți, pe parcursul zilei, ar putea să apară și Lapovița. Așadar, fenomene specifice iernii, iarna la munte, unde se va depune în continuare strat de zăpadă, iar
iar în zonele joase de pierd din sudul, centrul și estul țării, precipitații sub formă de ploaie, dar trecători și lapoviță și ninsoare. Undeva miercuri, precipitațiile încep să se mai restrângă, dar vremea rămâne mai rece față de normal, temperaturi destul de coborâte. De altfel, întreaga săptămână va fi caracterizată de o vreme rece. Până spre weekend, temperaturile nu variază foarte mult, temperaturi de cel mult 10-11 grade. Poate în perioada, într-adevăr, 16 sau din 17 până 19 noiembrie să avem o încălzire a vremii și atunci temperaturile... O noapte rece în capitală, bucureștenii din peste 200 de blocuri au dormit în frig, nu au căldură din cauza unei avarii majore la rețeaua de termoficare. Minima nopții trecute a fost de 3-4 grade la periferia capitalei, sunt 5 grade acum și pornițează la stația Băneasa. Colega noastră, Ana Cristina Micu, vine cu informații suplimentare. Ana Cristina, bun găsit, ce se întâmplă? Bun găsit, avariile punctuale de la rețeaua de termoficare i-a lăsat pe câteva mii de bucureșteni în cursul nopții trecute fără căldură. Asta în condițiile în care la periferia capitalei minima estimată a fost undeva pe la 3-4 grade. Desigur, în această dimineață, aplicația de monitorizare arată faptul că sunt peste 300 de blocuri în capitală care nu au căldură și astăzi, de exemplu, ne așteptăm ca maximele zilei să nu depășească 7 grade. În aceste condiții, cei care nu au căldură în aceste momente și nu au avut nici noaptea trecută în apartamente pot doar să spere că termenul de remediere al avariei va fi respectat și că vor avea cât mai repede căldură, pentru că altă soluție în contextul în care temperaturile sunt în continuă scădere nu există. Și vă reamintesc și faptul că în exteriorul... Zăpada s-a așternut la munte, iar un cod galben de ninsori este valabil până la ora 10 în 7 județe. La Poiana Brașov este deja un strat generos de nea, acolo este și colega noastră, Maria Colcean. Maria, bună dimineața, spune-ne câți centimetri are zăpada și care este atmosfera. De iarnă în toată regula, Ce frumos! Bun găsit, într-adevăr este iarnă în toată regula, s-a depus un strat consistent de zăpadă, atinge chiar 20 de centimetri, poate chiar mai mulți, așa cum au și spus meteorologii zilele trecute. De cum intri în Poiana Brașov, te bucuri de un peisaj veritabil de iarnă. Până la ora 10 în această dimineață este în vigoare un cod galben de ninsori și viscol, mai ales în zonele montane. Vizat este, bineînțeles, Brașovul, dar și alte orașe, Prahova, Buzău, Vrancea și Covasna. Toate aceste județe sunt sub cod galben de ninsori și viscol, iar vântul va sufla cu rafale astăzi de până la 55 de km pe oră. În această dimineață s-a intervenit și cu mai multe utilaje de dezăpezire, s-au dat și 88 de materiale antiderapante pe șosele. Condițiile meteo sunt dificile și pot afecta traficul, așa încât cei care își programează o călătorie la munte sunt sfătuiți să fie precauți și să se pregătească pentru drumuri alunecoase, dar și vizibilitate redusă. Țin să amintesc că lipsa anvelopelor de iarnă poate fi sancționată cu o amendă de până la 3.300 de lei. Având în vedere prognozele meteo din următoarele zile, s-a luat decizia închiderii sectorului de drum din DN67C, se prognoza aceasta de precipitații și temperaturi foarte scăzute, ceea ce înseamnă clar lapoviță și ninsoare în zonele montane. Dacă va mai permite vremea, se va mai redeschide traficul, dacă nu, circulația va rămâne închisă până anul viitor, când condițiile vor permite intervențiile de îndepărtare a zăpezii și de reluarea circulației în condiții de circulație bună, de siguranță. Se va face revizie pe acest sector de drum pentru a ne asigura că nu există persoane care sunt în tranzit sau au probleme și au rămas pe acest sector de drum montat, după care se va monta semnalizarea de restricționare a circulației în totalitate pe acest sector de drum. Ipoteză șocantă în cazul accidentului de pe drumul morții, în care 5 oameni, printre care și un copil, au murit, iar alții 2 minori au ajuns la spital. Vinovat de tragedie ar fi chiar tatăl celor 3 copii decedați și el în urma impactului violent dintre cele 2 autoturisme. Acesta ar fi provocat accidentul pentru că era supărat pe soție. Vă avertizăm, urmează detalii și imagini care vă pot afecta emoțional.
Mătușile din partea mamei spun că vinovat de tragedia în care au murit 5 oameni, între care un copil de 3 ani, e chiar tatăl celor mici. Ca să-și pedepsească soția plecată la muncă în Germania, bărbatul de 28 de ani ar fi intrat intenționat în mașina care circula din sensul opus, cu scopul de a-și curma viața și pe cea a micuților. Bărbatul ar fi sunat-o chiar de pe drum pe soția lui pentru a-i spune ce are de gând. Familia femeii este în stare de șoc. La 4:05 era ceasul, când mi-a zis să sunăm la poliție. Da. Și el a amenințat-o? Da, că omul vrea să omoare cu copiii. Dacă o zis că nu a putut să omoare, putem să omoare copiii. Nu pot să mă gândesc când am auzit că a murit de mama. Sunt speriat el. Nu nenorocit de om, nu se poate face așa ceva. Accidentul teribil a avut loc pe DN2, cunoscut ca drumul morții. În momentul impactului la volanul unuia dintre autoturisme se afla un tânăr de 18 ani, în dreapta sa instructorul auto, iar în spate un alt tânăr de 18 ani. Toți 3 au decedat. Cele două autovehicule implicate au intrat în coliziune frontală. Un autovehicul condus de un bărbat în vârstă de 28 de ani a pătruns pe contrasens, rezultând în decesul atât al soțului de 28 de ani, cât și a unui pasager minor în vârstă de 3 ani. De asemenea, din mașina condusă de acesta au mai suferit leziuni grave alți doi minori în vârstă de 48 ani care au fost transportați la unități medicale. Cei 2 copii care au scăpat cu viață se recuperează în spital. 2 bărbați au crezut că au dat lovitura după ce au șefuit un magazin dintr-o localitate din județul Caraș-Severin, dar au ajuns la secția de poliție. Au furat sute de pachete de țigări și le-au ascuns în un pod. Potrivit presei locale, cei 2 bărbați în vârstă de 28, respectiv 30 de ani, au venit din Hunedoara, județul vecin, pentru a sparge magazinul. Au reușit să fugă cu 500 de pachete de țigări în valoare de peste 10.000 de lei. Ca să nu fie prinși, au abandonat marfa sub un pod. Voiau să o ia în ziua următoare. Au fost însă prinși în flagrant în momentul în care au vrut să recupereze pachetele de țigări. Șoferul nu avea nici permis de conducere, iar mașina nu era înmatriculată. Veste bună pentru românii care au luat credite rapide, se plafonează dobânzile. Aveți detalii imediat. În premieră, autoritățile din Olanda folosesc o hologramă pentru a rezolva cazul unei crime misterioase. Imaginea tridimensională a fost pusă în cunoscutul cartier roșu din Amsterdam. Holograma pusă în luna dintre celebrele ferestre este replica unei tinere de 19 ani care a fost ucisă în urmă cu 15 ani. Pare să bată în fereastră pentru a atrage atenția. Suflă apoi pe geam și scrie ajutor pe sticla aburită. Tânăra a fost ucisă cu 70 de lovituri de cuțit. Recompensa pentru ajutorul în rezolvarea cazului este de 30.000 de euro. Au fost proteste violente în Valencia, unde 10.000 de oameni au cerut în stradă demisia președintelui regiunii. El acuză că nu a reușit să-i protejeze în fața inundațiilor devastatoare. Manifestația degenerate al protestatarii s-au luat la bătaie cu polițiștii. În replică, oficiali din Valencia spun că nu-și pot da demisia pentru că asta ar însemna că le abandonează pe victimele tragediei. Ministerul de Externe de la București a confirmat că alți 3 români dați dispăruți au fost găsiți decedați. Bilanțul morților a ajuns la 7. Furia acumulată de spanioli în ultimele 2 săptămâni a erupt pe străzile din Valencia. Disperați după dezastrul lăsat în urmă de inundații, rămași fără cei dragi sau fără case, s-au năpustit asupra polițiștilor cu tot ce aveau la îndemână. Es un fenómeno meteorológico y claro que no se podría haber evitado, pero la magnitud de las consecuencias sí. Y por supuesto, esto ha sido como consecuencia de nuestros políticos y de las acciones. Părerea unanimă a acestor oameni este că au fost lăsați singuri în voia naturii. Spun că autoritățile nu au reușit să-i protejeze în fața viiturilor care au năvălit în localități și au distrus totul în cale, iar asta a provocat atât de multe decese. The regional government didn't warn on time for the flooding, didn't respond on time, didn't get the help from the central government on time, and
they just did everything that they could wrong. So we want them to quit. Zilele trecute, regele și premierul Spaniei au simțit furia lor atunci când au vizitat zonele afectate. În paralel cu căutările se desfășoară și uriașe operațiuni de curățare a zonelor afectate, ceea ce a dat naștere unui val imens de solidaritate, cu mii de oameni veniți în Valencia ca să-i ajute pe sinistrați. Teama cea mai mare acum este că vor apărea focare de infecție dacă zonele afectate nu sunt curățate. Inspectori de trafic din vestul țării au fost trimiși în judecată de procurorii DNA. Sunt acuzați că protejau firme de transport ai căror administratori erau anunțați din timp de controle. Cum funcționa această rețea, ne spune jurnalistul Digi24 Bogdan Băcile, este în direct cu noi. Bogdan. Bună dimineața, Cătălin! Cei 4 inspectori ISCTR din județele Sălaj, Maramureș și Bihor sunt acuzați că în perioada 2021-2023 ar fi dezvăluit informații cu privire la controlele efectuate de instituțiile la care lucrau. Astfel, patronii firmelor de transport ar fi ocolit acele rute sau și-ar fi anulat anumite transporturi până la finalizarea controlelor. De asemenea, 2 dintre cei 4 sunt acuzați că ar fi închis ochii la anumite nereguli ale mașinilor de mare tonaj, cum ar fi depășirea masei maxime autorizate sau lipsa unei licențe de transport. 3 dintre cei 4 sunt judecați la judecătoria Sălaj, acolo unde are loc procesul, în timp ce cel de-al 4-lea a fost de acord să încheie un acord de recunoaștere a vinovăției. Practic, acesta a recunoscut că a primit bani și alte foloase necuvenite pentru dezvăluirea acestor informații. În cazul său, încadrarea juridică a fost de 10 luni de închisoare cu suspendare. Urmează un nou val de scumpiri. Prețul alimentelor a atins un record istoric în lume și nu vin vești bune nici din țară. În cel mai recent raport, Banca Națională arată că inflația va crește la finalul anului. Ne explică jurnalistul Digi24 Adina Nănău. Bun găsit! Organizația Națiunilor Unite pentru Alimentație și Agricultură publică lunar propriul său Food Price Index, care măsoară modificările de prețuri înregistrate la un coș de alimente. Acest coș este format din cereale, uleiuri vegetale, lactate, carne și zahăr. Luna trecută au crescut toate cotațiile, cu excepția cărnii, iar prețul uleiurilor vegetale a urcat cu peste 7% pe fondul temerilor privind producția de ulei de palmier. Indicele de preț al alimentelor a ajuns în octombrie la 127,4 puncte, de la 124,9 în septembrie și cu 5,5% mai mult decât valoarea înregistrată în perioada similară anului trecut. Un nou val de scumpiri ar putea urma și pe final de an. Banca Națională estimează că rata inflației va fi din nou pe un trend ascendent. De vină ar fi seceta extremă, dar și majorarea cotațiilor unor mărfuri. În paralel, un studiu arată că mai multe companii, în portofoliul cărora se găsesc zeci de branduri cunoscute, au tendința să vândă alimente mai puțin sănătoase în țările mai sărace. Asta în condițiile în care unul din 5 decese înregistrate la nivel global are legătură cu alimentația nesănătoasă. Statul pune capac dobânzilor exagerate la creditele rapide acordate de instituțiile financiare nebancare, așa numitele IFN-uri. A intrat în vigoare proiectul de lege care prevede plafonarea dobânzilor. Pentru împrumuturile mici de până la 5.000 de lei, dobânda poate fi de maximum 1% pe zi, așa cum 365% pe an. Amalia Dobrene explică. Bun găsit! Clienții care au credite de consum mai mici de 25.000 de lei vor mai plăti mai mult decât dublul sumei împrumutate, în timp ce dobânda zilnică nu va depăși 1%. De exemplu, pentru un credit de 5.000 de lei, odată cu această nouă lege, IFN-urile nu pot cere înapoi mai mult de 10.000 de lei. Legea se aplică la cerere și contractelor deja în derulare, totuși în anumite condiții. În plus, noua lege se are impact și asupra creditelor bancare. Pentru creditele ipotecare, pentru investiții imobiliare, dobânda anuală efectivă nu poate să depășească cu mai mult de 8% dobânda la facilitatea de creditare practicată de BNR, care este de 7,5%. Deci, în prezent, nu poate depăși 15,5%. Potrivit noii legi, rămâne la latitudinea consumatorului să ia atitudine atunci când consideră că aceste plafoane nu sunt respectate conform legii.
început frenezia de Crăciun cu mai bine de o lună și jumătate înainte de sărbătorile de iarnă. Pe rafturile magazinelor au apărut decorațiunile. Vitrinele sunt deja îmbrăcate în straie de iarnă, mult prea devreme, spun unii oameni. Rafturile magazinelor sunt deja pline de globuri și decorațiuni de toate formele și culorile. De exemplu, un astfel de set de 4 globuri roșii costă 20 de lei. Există și variante pentru cei care vor să își ușureze munca. De exemplu, un astfel de set care conține 100 de decorațiuni costă în jur de 90 de lei. Într-un supermarket din capitală, prețurile pentru o instalație de 5 metri cu 100 de beculețe încep de la 30 de lei și pot ajunge la peste 150 de lei pentru instalațiile mai mari, cu mai multe jocuri de lumini. În online sunt deja stocuri epuizate pentru unele produse de Crăciun. Se pare mult prea devreme și că se pierde imaginea Crăciunului. E foarte bine, mai puțin și vine Crăciun. Ce culoare primează doar de Crăciun? Albastru, cred. Eu aleg eu, copiii, soția. Brad, numai cu grupul unit, să zicem, roșii sau greda sau, nu știu, galbene, parcă... De prea multicolor. Exact. Sunt frumoase, dar totuși prea devreme. Specialiștii spun că și anul acesta sunt în tendințe brazii de Crăciun decorați cât mai simplu. Se va purta în continuare naturalul. Primul rând, roșu va fi culoarea care va domina perioada Crăciunului. Fundele de catifea roșie, globuri de sticlă, totul să fie cât mai simplu și nu foarte încărcat. Nelipsitele instalații, nelipsitele lumini, care sunt de obicei cu lumină caldă, dar iarăși sunt foarte frumoși decorați brazii scandinavi care vor fi cu conuri de brad, cu ghinte, cu scorțișoară, cu toate elementele naturale, cu elemente albe, brun, arămii. Nu doar în magazine se simte spiritul sărbătorilor de iarnă. Mai sunt 2 săptămâni până se deschide târgul de Crăciun din Piața Constituției, dar pe străzile din oraș deja se simte spiritul de sărbătoare. Unele localuri și restaurante deja au furat startul și au împodobit vitrinele cu decorațiuni de Crăciun. Anul acesta, târgul de Crăciun de la Craiova și cel de la Sibiu se vor deschide pe 15 noiembrie. Astăzi sărbătorim Ziua Veteranilor din teatrele de operații. Mai multe ceremonii militare și religioase vor avea loc în București, dar și în diferite garnizoane din țară. În semn de recunoștință și respect pentru veteranii care au luptat, prezentatorii Digi24 vor purta astăzi la piept bujorul, floarea națională a țării noastre. Conform Armatei Române, ziua de 11 noiembrie este legată și de alte semnificații. Prima intrare în vigoare în 1918 de la ora 11 armistițiului dintre puterile Antantei și Germania. În urma acestuia se încheia primul război mondial și se creau condițiile necesare pentru ca țara noastră să realizeze Marea Unire de la 1 decembrie 1918. Totodată, pe 11 noiembrie 2003, a căzut la datorie sublocotenentul Iosif Silviu Focaraș, primul militar român ucis în teatrul de operații din Afganistan. Între 1996 și 2002, România a pierdut 31 de militari în misiunile realizate în teatrele de operații, iar alții peste 200 au fost răniți. Digi24 FM. De Black Friday am spart bariera ofertelor și nu ne oprim aici. Reducerile continuă și azi. De Cyber Monday, intră pe Digi.ro sau vino în magazine și prinde reducerea de 50% timp de 9 luni la toate serviciile Digi. Rețeta pentru o viață like a Bosch? Vino acum la Premium Store ca să vezi cea mai mare gamă de electrocasnice Bosch de calitate superioară cu tehnologie de ultimă generație și să beneficiezi de 5 ani garanție. Te așteptăm pentru consiliere la unul dintre cele 4 magazine din București sau pe www.premiumstore.ro. Radio Digi24 FM. Scena deschisă, o emisiune Digi24. Invitata mea este nimeni alta decât Olimpia Melinte. De ce voie să faci actorie de film, adică să fii în filme distribuite sau să urci pe scenă? Pentru că știu că și aici e o dorință mai veche a ta să urci pe scenă sau să joci în piesă de teatru. Dar cred că de fiecare dată drumul te-a dus mai degrabă în zona cinematografică. La mine clar viața a ales pentru mine și pot să spun că viața alege pentru noi, oricât ne chinuim noi să mergem într-o direcție și încercăm și începem, am început 10 de proiecte.
dar cumva se întâmpla în așa fel încât apărea un film, apărea un rol pe care îmi dădeam seama că mi-l doresc poate mai mult, o întâlnire care însemna ceva pentru mine și tot timpul așa s-a întâmplat și cu Spania, eu repetam în perioada aia, am plecat, așa s-a întâmplat și cu Italia, repetam la ceva, am plecat, așa s-au legat lucrurile, dar nu mi-am dorit niciodată să fac film. Asta e foarte interesant, că eu îmi doream să fac teatru și visam să joc la Naționalul din Iași, care în perioada aceea era sala mare, era în construcție, o reabilitau și aveam așa amintirile din liceu, din perioada în care mergeam la teatru și vedeam acolo pe Teo Corban, care juca, pe Dor Aftanasiu, pe Emil Coșeru și mă uitam la ei pe Doina la fel și eu așa visam, acolo îmi doream să ajung. Apoi în facultate s-a închis sala mare, am ajuns totuși să joc la Cub și la sala... Forma mai mică, forma mai mică. Exact. Dar acolo niciodată și apoi viața m-a dus pe drumul ei. Urmăriți emisiunea Scenă deschisă pe Digi24 în fiecare sâmbătă de la ora 16:30.